Bună, fetelor! Eu sunt Victoria și astăzi mă pregătesc să plec în oraș, așa că vă să vă arăt cum am activat de machiat, sunt machiată. După cum se vede, m-am machiat. Da? Astăzi să vă arăt cum îmi fac eu părul cu placa. Ce bine! Așa, în primul rând trebuie să pun telefonul cumva, pentru că filmez pe telefon. Știți, am această placă de la Baby Bliss, ca să zic așa. Făcut așa. Ah! Da. Se pune așa ca să faci cu placa și cer de disur. Da. Eu vorbesc un pic mai încetul pentru că nu aud, mi s-au fundat urechile. Și nu aud și vorbesc un pic mai tare, ca să zic așa. Ba da, ai, n-aud așa de bine cum trebuie să aud. Așa că mai puțin aici. Las 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 și vedeți cum este. Da? Da, vedeți cum este și aici, că trebuie făcut aici, nu este făcut bine. Da, arăt poate ciudate să mi așez. În primul rând, când ți-l faci cu placa, ți-l aranjezi ca să dea cum, după cum vedeți, cum trebuie. Da, în primul rând, bine că trebuie să... dați și pe peria, da, dați cu peria, uite așa, dați cu peria, uite așa și vi-l întindeți, vi-l întindeți, da, vedeți cum este întins, este mai lung când este întins. Uite, deci dacă, da, este un pic mai lung, pentru că dacă fac așa, da, este un pic mai lung, așa că o să fac așa. Vedeți, ca să se facă totodată, facem totodată. Și putem să numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Și uitați, dragilor, cum a ieșit. A ieșit foarte frumos. Da, la mie îmi place. A ieșit foarte frumos. A ieșit drept. Da. Dar îl îndrept și ați face o coafură de data 20. Aici îmi bag o dată petizare de cot portocalicică de ploi, dacă afară nu plouă afară. Eu trebuie să ies afară cu o prietenă și am zis până vine ea, să spunem că un pic, până vine ea. Deci hai să mi fac eu repede părul cu placa, că
Vedeți cum stă, dacă nu trebuie să fie aranjat. Ideea e că la părul cu placă când ți-l faci. Trebuie să fie aranjat, că dacă nu este bine, vedeți ce repede merge, ce bine merge, ce repede merge. Trebuie să fie aranjat în primul rând. Și trebuie să fie aranjat. Pa, pa!